nu va începe nicio lucrare pe suprastructura pasajului Socola până când calea de circulație prognozată și care am prezentat-o prin traversarea la nivelul căii ferate nu va fi finalizată, din motive legate de siguranța lucrărilor. Constructorul este acolo și a făcut, să spunem, o etapizare a acestor lucrări, dar primul pas acesta este. Deschidem calea de circulație pe dedesubt și mai mult decât atât. Săptămâna trecută am avut o discuție cu Continental, care solicită și ei grăbirea demersurilor către CFR Infrastructură privind deschiderea unei căi de circulație între Manta Roșie și parcarea lor, din spatele sediului pe care îl știți, astfel încât să nu fie nevoit să utilizeze pasajul, ci să utilizeze podul Poatie și în felul acesta să ajungă mai ușor în parcarea proprie, ceea ce noi susținem foarte mult. Mai mult, aș completa că se poate prelungi circulația paralelă cu linia trenului dinspre gara Socola până în Manta Roșie, fără să fii nevoit să treci pe bulevardul Poatie. Pe bulevardul sau șoseaua Bucium, acolo lucrările vor fi în felul următor. Prima oară se fac relocările de utilități. O parte sunt relocate de către executantul nostru pe iluminat, o parte sunt relocate de cei pe care i-au dat Delgaz gridul și o parte vor fi relocate de către actualul constructor. După ce se termină toată povestea din exteriorul părții carosabile, se va interveni pe partea carosabilă. În principiu nu sunt lucrări care consumă foarte mult timp în partea carosabilă, pentru că se intenționează lărgirea carosabilului la 15 metri. Acum avem o discuție cu proiectantul nostru, cu domnul Comisu, dacă nu găsim o oportunitate chiar să scoatem o bandă și mai mult decât atât. Intenționăm să schimbăm toată vegetația, să împrospătăm toate trotuarele, să aducem alți stâlpi, alt iluminat, alt sistem de supraveghere video și altă semaforizare. Și ultima fază, se asfaltează între bordurile noi, se asfaltează partea carosabilă, jumătate de fir cu jumătate de fir, doar noaptea, exclusiv, doar noaptea lucrăm. Se vor întâmpla fazele tehnologice pe timpul nopții, ziua se va circula în mod normal, la căderea întunericului sau după orele 20 vom relua lucrările. La pasajul Socola este destul de complicat din punct de vedere tehnologic, pentru că practic pasajul va rămâne dezgolit în totalitate de partea lui de infrastructură, dar tot etapizat, pentru că structura lui este formată din grinzi longitudinale. Asta înseamnă că dacă eu deschid pe jumătate până în axul longitudinal, pot circula pe cealaltă jumătate, împărțind-o între cele două fire de circulație sau devind un fir pe dedesubt cu ieșire în trei fântâni prin gara Socola. Și în felul acesta se completează cu grinzi noi, cu aparate de cale, cu tot ce, cu aparate de rează, mă iertați, cu zonele de roz și refacerea suprastructurii podului, după care se trece pe cealaltă jumătate și se repetă operațiunea. Pasajul va avea 5 benzi, deci, practic, partea de tablier se lărgește și mai permite încă o bandă de circulație, ceea ce ne va permite foarte simplu să mergem în circulație reversibilă, 3x2, 3x2, dimineața cu seara. Până când apare obișnuința utilizării benzilor reversibile și la noi în Iași, și la noi în România, în fine, o să stăm cu supraveghere permanentă și o să facem această delimitare fizică.